Salutare, copii! Mă bucur să vă văd pe toți astăzi, pregătiți pentru o nouă aventură plină de descoperiri și voie bună. Sunteți gata de o aventură distractivă la fermă? Vom explora împreună lumea minunată a animalelor domestice, acele animale care trăiesc alături de oameni și ne fac viața mai frumoasă. Astăzi o să vă arăt câteva dintre animalele mele domestice preferate. Haideți să le întâlnim. Veniți! Mai întâi priviți acolo. Cățelul. Câinii sunt printre cele mai iubite animale de companie din lume. Câinilor le place să se joace cu mingea, să dea din coadă și să latre când sunt entuziasmați. Ei pot fi jucăuși, curajoși și mereu dornici să ne facă să zâmbim. Știați? Câinii sunt foarte loiali, li se spune cel mai bun prieten al omului. Ei ne protejează, ne însoțesc la plimbare și ne oferă multă dragoste. Vă plac câinii? Poate aveți și voi un cățel acasă. Acum, să ne furișăm să vedem cine doarme pe verandă. Pisica. Pisicile sunt elegante și misterioase, iar mișcările lor sunt mereu grațioase. Pisicile sunt moi și pufoase. Le place să fie mângâiate și să se cuibărească lângă noi când ne odihnim. Le place să alerge după ață și să doarmă în locuri confortabile. Uneori, le găsim ascunse în cutii sau pe pervaz, unde privesc lumea de afară. Când o pisică e fericită, toarce un sunet blând, un fel de tors. Acest sunet ne arată că pisica se simte în siguranță și iubită. Ați auzit vreodată o pisică torcând? E ca o mică melodie liniștitoare, perfectă pentru momentele de relaxare. Haideți să mergem pe câmpul verde. Aici natura e plină de viață și putem descoperi alte animale minunate. Wow! Vedeți animalul ăla mare care mănâncă iarbă? Aia e vaca. Vacile sunt animale blânde și foarte importante pentru fermă. Vacile fac mu și le place să mănânce multă iarbă. Ele trăiesc în turme și se bucură de aerul curat de pe câmp. Vacile ne dau lapte proaspăt, pe care îl folosim să facem brânză delicioasă și înghețată. Laptele este sănătos și ne ajută să creștem mari și puternici. Care e lucrul vostru preferat făcut din lapte? Poate vă place înghețata, iaurtul sau un pahar de lapte rece după joacă. Priviți lângă hambar, cine cotcodăcește pe acolo? Găina. Găinile sunt păsări harnice, mereu ocupate să ciugulească și să exploreze curtea. Ele fac ouă și scot un sunet cot, cot. Ouăle sunt foarte importante pentru micul dejun și pentru multe rețete gustoase. Uneori, ouăle lor sunt folosite la micul dejun. Omleta. Ouăle fierte sau prăjite sunt delicioase și ne dau energie pentru întreaga zi. V-ar plăcea să găsiți un ou la fermă? E ca o mică comoară ascunsă printre paie. Wow! Am întâlnit atât de multe animale prietenoase astăzi. Fiecare are o poveste și un rol special la fermă. Câini, pisici, vaci și găini. Fiecare este special și ajută oamenii în diferite feluri. Animalele domestice ne oferă hrană, prietenie și bucurie. Vă amintiți numele lor și sunetele pe care le fac? Bravo, mici exploratori! Ați învățat multe astăzi și sunt sigur că veți recunoaște aceste animale oriunde le veți vedea. Ferma e plină de animale minunate și sper că v-ați distrat învățând cu mine astăzi. Poate data viitoare vom descoperi și alte animale interesante. Nu uitați să împărtășiți ce ați învățat cu familia voastră. Povestiți-le despre animalele preferate și despre ce v-a plăcut cel mai mult la fermă. Ne vedem data viitoare pentru mai multe aventuri cu animale. Pa, pa! Să aveți o zi minunată, plină de zâmbete și curiozitate!